Drumul către Capul Nord a fost destul de dificil de făcut cu casa pe roți, dar este absolut spectaculos. Șerpuiește pe malul râului Alta până la Old Fjord. Drumul continuă să șerpuiască, dar pe malurile fiordurilor. Urcă la înălțimi incredibile și de peste tot, de sus, se vede marea. Și în față mai sunt doi. Da, ăsta nu se dă. Băi! Hai mă, dă-te și tu într-o parte să trec și eu. My friend. Ei, poftim, întâlnire pe mijlocul drumului. Ia! Hai! Sunt extraordinar de mulți oameni care fac drumul ăsta cu bicicletă de tură. Primul tunel este cel mai prietenos și cel mai civilizat, are pistă separată de bicicletă. Te bucuri foarte tare când îl vezi, zici, extraordinar, sunt în siguranță, nu este niciun fel de problemă, dar este singurul. Urmează câteva mai scurte, de câteva sute de metri, dar este un tunel de 7 km unde pe mine m-au lăsat nervii cu rulota. Are 7 km lungime, o înclinație de 10%, cobori și apoi urci de la jumătate. Senzația mea când am coborât a fost că mă trage ca într-o gaură neagră, iar când am urcat, sincer, abia am urcat. Acești oameni mergeau pe lângă bicicletă, evident, este un mic trotuar de 1 metru. Îmi pot imagina că în felul acesta oamenii petrec undeva spre 2 ore în tunel împingând la bicicletă. Mă aflu la Skarsvåg, care este cel mai nordic sat pescăresc din lume. Este la doar 14 km de Capul Nord, unde îmi propun să ajung mâine, cu speranța că se vor mai dispersa norii. Vineri dimineață am plecat spre portul din Skarsvåg ca să-mi încep triatlonul, deși era înnorat, evident foarte frig, 6 grade afară, dar am zis asta este, merg mai departe. Yeah. Dacă am făcut un triatlon în cel mai sudic punct al Europei, acum fac un triatlon în cel mai nordic punct al Europei. Wow!
apare 5 grade, mi-a înghețat fața. Și aici, la capătul pământului, cea care m-a asistat a fost Monica, o româncă plecată din Târgu Mureș să studieze turismul în Olanda și a ajuns de 2 luni în Skarsvåg. Și dacă tot a ieșit soarele, în sfârșit, după not, am plecat cu bicicleta la The North Cape. E de urcat. Sunt 14 km de la bază până la North Cape, cu o diferență de nivel de peste 600 de metri și inclinație de 90%. Sus temperatura este de 0 grade și vântul atinge peste 30 de km la oră. Este îngust și este foarte circulat, fiind o zonă extrem de turistică. Sunt foarte multe mașini, mai ales campervanuri și autobuze.
should I pay, right? Because you came by bicycle, the entrance is free for you. Oh, hard If work. you want to go inside, you're Yeah. gonna have this. Okay. Hi. Bonjour. Au revoir. Bonne journée. Locul este foarte turistic și foarte aglomerat. Este practic o stâncă de pe care se vede doar marea, se termină pământul realmente acolo. Este un centru care are, cred că și hotel, dar sigur are bar, restaurant, un magazin de suveniruri, o sală de cinematograf unde am înțeles că se face o proiecție extraordinar de frumoasă cu un sunet incredibil, dar pentru că eram foarte transpirată și afară era foarte frig, am ales doar să beau o cafea fierbinte, să mănânc ceva și să plec înapoi să cobor. Ce au drăguț și asta am făcut și eu, poți să cumperi vedere și să o trimiți cuiva. Am făcut și eu asta, am trimis familiei. Sper să ajungă, chiar sunt curioasă. Dar a fost un moment extraordinar de emoționant. N-am mai trimis vederi din copilărie și să ajung să trimit după, nu știu, 30 de ani, poate chiar mai bine, de la capătul pământului. A fost un moment emoționant, într-adevăr. Apoi alergarea am făcut-o de acasă până în satul pescăresc Skarsvåg.